încet pe cer lăsară luna ce plouă raze de argint și constelații câte una presară cerul rând pe rând. Sub revărsarea aurie ce conturează un palmier, îngenunchiat în colb de glie, stă un bătrân privind spre cer. De sus, din înălțimea mare, de unde vremea și-a hotar, pe unde vântul stă încă mare, iar ploaia strâns în stăvilar, de unde cerul se desface un plut de slava celui viu, coboară un cuvânt de pace, la anul vei avea un fiu. S-a revărsat promisiunea pentru Avram, primul evreu. Neprihănit a fost credința ce-a socotit-o Dumnezeu. Și-apoi, la vremea hotărită, sub raza ce lucea mereu, veni un prunc pe-o sfântă aripă, făgăduit de Dumnezeu. Făgăduit e o amintire, ne duce viacuri mult în zbor și vezi un preot ce-n slujire tot mișlocea pentru popor. Și vezi cum poala cea cerească se strânge sul și se iasă lin un chip cu fața îngerească ce ține drumul spre pământ. Și în umbra care țes adesea pereții templului slăvit, părea că soarele și luna prin solul sfânt au coborât. Și chiar de Zaharia în sine se sperie la graiul viu, el totuși auzise bine, curând ți se va naște un fiu. Se împlini și de astă dată cuvântul cel de sus venit, căci pruncul a fost poruncă dată de Dumnezeu, făgăduit. Din nou dispare mesagerul ce fericire a adus, ca apoi să se deschidă cerul și să-l promită pe Iisus. Și aștepta Maria în sine și ceasul sfânt și alesul său să-și pună valul și cununa ce pregătise Dumnezeu. Iubia pe Domnul cu ardoare, cu toată tinerețea sa și casa templului cel mare cu o dulceață sfântă în ea. Dar gândul i-a lungat deodată de un arhanghel coborât, ce umple încăperea toată cu glasul Domnului slăvit, o frică și o neputință lovi la graiul celui viu, ce-i revesă o făgăduință, curând ți se va naște un fiu. Acum uimirea o cuprinse și bucuria în pieptul său, un prunc din locuri necuprinse, făgăduit de Dumnezeu. O, înger plin de fericire, ce duci mesaj de bucurii, care împarți de sus iubire, vedem că și acum vii. Și mărturii pruncul care în brațul mamei stă ascuns, și știm că Dumnezeul mare cu brațul veșnic l-a pătruns. Mai știm că o dragoste aliasă găsesc micuții la Iisus și prin venirea lor frumoasă făgăduința au adus. Căci bucuria încă mine și pacea sfântă și credința sunt mesageri din slăvi divine ce-și împlinesc făgăduința. Mai cerem binecuvântare, mai cerem multe ce-am dorit, chiar dacă știm că harul mare e peste el din prima zi. Căci Domnul îi va fi părinte, de acum va fi cu el mai mereu, iar voi luați oricând aminte, căci e trimis de Dumnezeu.